Hai bă, că eu filmez aici camera de plâns. Ne sugi pe ăla. Oh, Hercules! În prim plan. Ronaldo. Sar. Fac. Ronaldinho, fă și tu schemă de-aia de-ale tale. Capul! Ole! Trăigiu. Preia un număr. Ce soare. Unde vrea cu soarele când nu văd? Poetele. Sună capra. A? Sună capra, vin. Sună. Ce telefon mai ai, Victor? Hai să nu mai înțeleg. Ce mare telefon, înțeles, n-am credit. Bă, tu-și n-ai minte. Filmând sau? Care? Toate porțile? Dar nu nimeresc eu porțile. Nu nimeresc eu porțile. Ți-am zis? Hai, dă-o iar. Hai să jucăm baraje. Ce mă? Bă, hai, ia. Hai, dă-l cu o minge. Ce gol! Ia-le. Dă-i că mă люди, nu pot să... Dă-mi să-l pun și... Hai, mai rapidă. N-au la mei pula gură, n-ai telefon. Foarte bine. N-ai oprit?